Vocea. Ia uite mă, când ieșe și găina și cocoșul. Acum nu mai cântă, strigă mămâie. Păi ce să cânte dacă n-a ieșit tipa de acolo? Atunci cântă. Când iese tipa. Cântă pe o scat așa pe vrei pus. Cântă mă odată. Păi da. Cântă mă. Obligatoriu. Cântă. Strigă ca mămâie aia, nu ce. Să ce vrei să facă mă? Să uită la tine. Ce să facă? Că te vine pisica. Cântă asta. Ce zici, măi, prietene? Ce zici? Acum astea intră câte două aici.
că nu cântă prietenul.